eu sunt Adela de la Vanilla Moonbox și astăzi am pentru voi un nou unboxing magic de la Books Express, librăria care îți aduce orice carte din lume pentru profesia și pasiunile tale. Books Express, cum știți, este partenerul meu în materie de librării și mă bucur tare mult că am reușit să colaborez din nou cu ei. Eu știu ce carte se află în acest pachet și este una pe care nici nu visam să o am vreodată. Este vorba despre o ediție aniversară a unei cărți care mie îmi place foarte mult și este cu totul și cu totul specială și vă voi arăta acum de ce. Înăuntru ne întâmpină ca de obicei pisicuța de la Books Express. Ups! Erau multe chestii mărunte și au căzut. Avem aici un mare spoiler pentru ce se află în acest pachetel, dar o să încep să vi-l arăt, pentru că o să începeți să vă entuziasmați cu siguranță. Se vorba despre un semn de carte cu aniversarea a 20 de ani de când a fost lansată prima carte din Harry Potter, și anume 26 iunie 2017. Este aniversarea de 20 de ani. Acesta cuprinde edițiile aniversare în două variante de culoare, apărut în editura Bloomsbury. Întrebarea pe care vă puteți pune în momentul acesta este: care dintre aceste ediții am primit-o eu? Un mare indiciu este faptul că în fiecare variantă există 4 alte variante mai micuțe, în care fiecare casă de la Hogwarts are un reprezentant în funcție de culoarea specifică casei. Eu, în cazul în care ați fost atenți, v-am spus care este casa mea și urmează să vă arăt și cum arată ediția aniversară. Dar pe lângă acest semn de carte am primit și un semn de carte de la Books Express cu Amandina care citește alături de o cană de cafea sau ciocolată caldă, multe inimioare și o buburuză pe cană. Mie îmi plac super mult buburuzele. Apoi am primit un plic cu buburuză de la Books Express care s-a îndorit puțin la transport și înăuntru am primit un sticker cu o fată rebelă pe care scrie Rebel Girl Inside. Nothing in life is to be feared, it is only to be understood. Și cred că mi-au trimis acest model pentru că eu sunt studentă la farmacie și tipa ține în mână un pahar mare cu ceva soluție verde. Și am primit și un bilețel de la cei de la Books Express pe care o să vi-l citesc acum. Dragul nostru vrăjitor, sărbătorim împreună 20 de ani de la publicarea primului volum Harry Potter, iar Bloomsbury ne răsfață cu 8 ediții de colecție. Prilej să ne amintim cât de frumos ne-a fost conturată copilăria, dar nu numai, de simpaticul vrăjitor. Te rugăm să împărtășești puțin despre casa de care aparții și cum crezi că ar fi o zi la Hogwarts. Stay Magic, fetele de la Books Express. E bine, pachetul pe care l-am primit eu are deja un indiciu foarte mare. Culoarea specifică casei mele. Cei care știu deja sunt cu adevărat fani Harry Potter. Iar în acest pachet, aparent banal, se află... Doamne, deja am văzut-o. Această minunată ediție a primului volum din Harry Potter în limba engleză, Harry Potter and the Philosopher's Stone, cu stickerul care arată faptul că este o ediție aniversară de 20 de ani și motoul casei Ravenclaw, With Learning Wisdom. Dar haideți să vedem mai de aproape această minunăție. Ediția aniversară în varianta Ravenclaw are o culoare bleu-maren negru și inscripțiile de culoare albastră, culoarea specifică Ravenclaw. Iar pe spate este silueta lui Rowena Ravenclaw, fondatoarea casei Ravenclaw. Iar ce este cu adevărat superb sunt marginile cărții, care sunt în culorile Ravenclaw. În interior, cartea are primele pagini de culoare albastră, iar coperta este neagră, simplă. Titlul cărții, numele casei și numele autoarei, precum și sigla editurii, sunt gravate cu albastru. În interior, din nou, există o siglă a casei Ravenclaw, iar mai departe începe cartea propriu-zisă, cu cuprinsul. După cum se vede, înainte de cartea propriu-zisă, apar câteva pagini speciale, care diferă în funcție de ediția achiziționată. Casa Ravenclaw începe cu o introducere a casei, o superbă ilustrație a Rowenei Ravenclaw, câteva cuvinte despre reprezentanții acestei case, însoțite de ilustrații, o superbă hartă și apoi cartea propriu-zisă, care nu diferă cu absolut nimic
față de ediția obișnuită. Totuși, la final mai avem niște chestii bonus despre sortare, un quiz despre Hogwarts și din nou câteva chestii în plus pentru casa în care aveți ediția, în cazul meu ediția Ravenclaw, despre camera comună, despre câțiva studenți memorabili din casa Ravenclaw sau studenți faimoși și în final despre cupa caselor, iar apoi câteva cuvinte de J.K. Rowling la finalul celor 20 de ani. Dar asta nu este tot ceea ce am primit. Am primit și această minunată, nu știu exact cum se numește, ca un fel de steag, care se poate agăța. Este, bineînțeles, tot cu Ravenclaw, este identic pe ambele părți și se asortează foarte frumos cu ediția de colecție. Cei de la Books Express au și pentru voi astfel de steaguri, dar ele sunt în număr limitat. Iar în cazul în care doriți să cumpărați unul dintre edițiile de colecție și să primiți un astfel de steguleț de agățat, tot ce trebuie să faceți este să urmați linkul din descriere și când dați finalizarea comenzii să introduceți un cupon pe care eu vi-l scriu în descriere, iar ei vă vor trimite un steguleț în limita stocului, bineînțeles. Era să uit să răspund provocării celor de la Books Express și anume să vă împărtășesc câteva despre casa Ravenclaw, de care eu sunt foarte mândră că aparțin. Casa Ravenclaw este cunoscută ca fiind cea mai isteață casă de la Hogwarts. Aici e, cred că, locul multora dintre noi, pentru că suntem cititori. Cred că asta ne-a stârnit oarecum imaginația și creativitatea, acestea fiind trăsături destul de comune printre Ravenclaw. Contrar aparențelor, nu suntem niște stocilari, ci pur și simplu apreciem foarte mult inteligența și cunoașterea. Ne place foarte mult să descoperim lucruri noi, să citim despre ele, să studiem. Între cei din casa Ravenclaw se numără, de exemplu, profesoara Trelawney, acea profesoară despre care cu toții cred că ne amintim, care, deși părea nebună în anumite scene, a prezis destul de multe lucruri cu foarte mare acuratețe. Cât despre cum ar fi o zi la Hogwarts ca Ravenclaw, cred că cea mai mare bătaie de cap ar fi intratul în camera comună sau în camera de zi a celor din casa Ravenclaw, pentru că la intrarea în casă trebuie să spui o parolă. E bine, în casa Ravenclaw parola este schimbată zilnic și este de fiecare dată sub forma unei ghicitori. Mie mi se pare asta o chestie super tare, pentru că practic orice persoană care reușește să ghicească parola ar putea să intre în camera de zi a celor din casă, astfel încât se transmite mesajul că aceia care apreciază cunoașterea și inteligența, care au o minte ascuțită, sunt mereu bineveniți printre noi. Cei de la Ravenclaw, bineînțeles că au uneori probleme și nu reușesc să își găsească parola și astfel rămân în afara dormitorului lor și a camerei de zi. Dar asta este un prilej foarte fain de a comunica cu cei din jur, pentru că se întâmplă adesea ca mai mulți reprezentanții ai casei Ravenclaw să se adune în fața ușii pentru că nu pot să deslușească parola și cred că astfel s-ar lega niște prietenii foarte frumoase și am învățat și să lucrăm în echipă, să gândim din alte perspective și cred că asta cultivă și mai tare caracteristica principală a casei Ravenclaw. Cu siguranță mi-ar plăcea foarte mult ca această casă să existe și totuși sper că aceia dintre voi care urmează să împliniți 11 ani să primiți o scrisoare de la Pofta Bufnițelor și să vă începeți anul întâi la Hogwarts. Ei bine, cam acesta a fost pentru videoclipul de astăzi. Le mulțumesc celor de la Books Express pentru cadoul magic pe care mi l-au făcut. Chiar aveam nevoie astăzi de ceva magic în viața mea. Iar pe voi vă invit în secțiunea de comentarii să-mi spuneți care este casa în care voi ați fost sortați la Hogwarts. Iar dacă nu știți, atunci o să vă găsiți în descriere și linkul către site-ul oficial al universului Harry Potter, unde puteți să faceți testul oficial prin care veți fi sortați într-una dintre case după ce vă înregistrați. Nu uitați să apăsați butonul de subscribe dacă nu ați făcut-o deja pentru a fi la curent cu noile mele videoclipuri, iar până la următorul videoclip eu v-am pupat. Ridan! Bye!